aici livrez un film de pe Netflix. Iar tu, în timp ce mă asculți pe mine vorbind atât de scurt, vei vrea să auzi mai mult și mai mult, pentru că acest scurt îți dă tot timpul senzația că urmează ceva mai important și mai important și crede-mă, nu vrei să ratezi. Fraza este o pauză de publicitate. Vorbitul în propoziție, vorbitul pe scurt, este cheia, este esența, este ceva ce te lipește de ecran sau te lipește de vorbitorul pe care îl vezi în fața ta. Apoi intonația. Cei mai mulți dintre noi povestim. Am fost la mama, am băut o cafea, vezi, mai și prelungesc. Le cântăm. Da, asta este melodia românească. Ce zice melodia românească despre fiecare dintre noi care vorbim așa? Nu spui nimic important. Deci nu e cazul să ascult. Da? Adică e un fel de bla, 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 bla. Da? Așa. Bun. Cum facem că am fost la mama și cum spui tu, cum spune Teodora Mețiu? Să vedem cum spune Teodora Mețiu că am fost la mama și am băut o cafea. Măi, ore, eu am fost la mama și am băut o cafea. Și în timp ce beam cu ea a venit și tata. Pe tata nu l-am mai văzut de foarte mult timp. Așa spune Teodora. Teodora nu povestește, Teodora afirmă. Ceea ce este foarte diferit. Pentru că în momentul în care un om afirmă, are intonația puterii. Nimeni nu-i rezistă intonației puterii. E un magnet fantastic. De ce? Oamenii rezonează cu oamenii puternici. Nu prea ne placă ăștia slăbănocii, știi? De-aia oamenii triști, săraci și vai de steaua lor sunt cam singuri, pentru că nimeni nu-i place. Toți stăm și îi vânăm pe cei puternici, pe cei care se descurcă, pe cei care, nu știu, ies din orice situație. Ăia ne plac la nebunie. Ne place și tonul lor. Omul puternic afirmă tot timpul. Omul slab povestește tot timpul. Și când povestești, apare o intonație de bla bla bla, ca de virgulă, știi? Am fost la mama, cu prelungiri. A venit și tata, ne-am simțit bine, da, cred că mai bea o cafea mâine cu ei. Vezi? Cum naiba să te ascult eu aici? Păi tu însuți spui despre tine, Jorge, nu mă asculta, că oricum nu spun nimic interesant.